Oficial, dragi colecționari, sezonul de asamblat machete pe canalul Octavianica este oficial deschis. Ce faci, mă, bulangiule? Dar oare ce avem noi aici? Hermes Titanic, Lancion. Conghilabas parola. So parola ce? Poate că n-am fost activ, am lipsit ceva timp, dar uitați magnificul RMS Royal Mail Titanic. Cam asta e vaporul până la numărul 19, mai am și aici, într-adevăr, dar să începem cu numărul 20 direct, când vreau să mai pierd timp. Știu că s-ar putea să nu se vadă din cauza camerei partea asta, deci aici sunt nava puțin cam pe aici. De început de video o pun aici frumușel și vedem ce e vorba în revistă, pe scurt. Vorba de sala de mesa cele mai mare vas din lume, despre luxul în general. Ai de capul meu, băi! Gypsy, trezește-te! De la ăsta ai mâncat bătaie! Zice că ne regulă, acum umblăm la cablaje, să se știe. Da. Noi sunt la o catafoafică și vă întrebați, ce s-a întâmplat cu cuțiul tău magic? Am luat până în următorul video, n-am timp acum, de exemplu, să caut cuțiul să remediez problema. Ok? Aici, orice gunoi este pus în gunoi de aici. Punem vista aici și facem așa un asamblaj rapid. Deși, aia de capul meu. Deci, nu scrie nimic legat de numerele anterioare, nu scrie nimic, nu. Vedem ce avem aici, în acest, o bandă, aia sigur de folosește și pentru ceva interesant. Cablajele, care, nu știu dacă le înțelege cineva, speranțe mari să nu mă lipesc eu pe aici. Nu zic eu, dar nu a frumos să mă lipesc pe aici. Oricum, adezivul ăsta e ceva, e ce trebuie adezivul ăsta. Zic eu. Deci lucrăm în felul următor noi. Noi lucrăm la partea asta, să vedem. Să montăm numele unul pe celălalt, încerc decât să le fac rapid, dar nu pot. Aici, protecția pe care eu am pus-o aici. Dacă îmi trebuie? Am înțeles că îmi trebuie. Taman partea asta, pentru că n-am alt numele pe aici, nu zic eu. Taman și partea de ăștia am luat-o, băi. Capacul iau după ce trebuie, pentru că n-am timp acum să... Doar dacă zice să fixez, doar ce să fixez în cazul ăsta. Ok, șubenițe să pun aici înapoi, nu știu, pe aici. Luăm micuțul ăsta, pentru că ăsta care am făcut mai centru. Stai, mă. Băi, aici sunt ceva în regulă și nu știam ce. Deci apun micuțul ăsta, îl fixăm aici și bum, avem o gură și e frumos. Am ce urmează. Păi bă, ce am făcut, mă, omule? Bă, nu zic că era bine ce am făcut eu, taman. Eu tamaș să fiu, omule, tamaș. Ok. Deci secțiunea unde e domul cu sticlă, aici, adică... Păi bă, ce am făcut aici? Am înțeles, deci trebuie să... Deci un pas sigur l-am ratat și știu și care. Ia să mă gândesc să văd dacă e o piesă care se poate lua, că aici au... Da, una de asta e mai mare. Că asta vine cumva tamaș... Dar nu știu care, dacă vreți puteți în comentarii să scrieți momentul, fapt, minutul, secunda și să-mi explicați și mie care e faza. Oare e un tub de ceva care citește vremea sau care citește ceva specific? Fiecare chestie are cât un rol, nu-ți degeaba, nu o să fie acolo tamaș să fie doar așa că arată bine pe vapor. Uai!
Na, oare de ce nu este nava corectă? Că Tamaș, youtuberul, așa a pus prea mult lipici. Și nu am considerat faptul că dacă uit prea mult lipici și greu de ieșire, sunt greu de ieșire. Hai și fix Tamaș. Ok, bine. Pare în regulă chat. Ce mă trebuie acum? Oai, ce mă? Nu înțeleg. Deci trebuie să luăm dita partea care cred că am ceva mai pe aici. Uite-o și da. Deci în primul coș. Ia-ți-mă, scrie ceva pe cablu. Scrie pe cablu. Că scrie pe cablu bine. 10C Shift-ul trăgând. Că-s două cablu, unul pe care scrie 2K, dar nu e ăsta, spune că e ăsta. Stai mă, ce? Miroase conducta de ventilație, să băgăm un fir întreg, deci să băgăm pe ăsta, în coș. Și acum dă și fă schema clasică cu, ok, sper că am reușit, K1 în capăt, deci văd ceva în neregulă așa, văd ceva în neregulă. Deci da, așa. Deci îmi pare să scrie K1, acum care pe aici. Păcat că magazinul colecționarului nu derulează macheta asta ca să dau și o seama cum e cu firele astea. Că nici eu nu dau seama care cu care, vedeți aici. Deci în afară văd ceva ca să fie... Deci în afara coșului trebuie să fie treaba asta, ok. Deci în afară să fie treaba asta. Dar înseamnă că băgăm așa cum ar veni. Of, că și durează mult să trebuie treaba asta. Spunem cam așa. Și ce am cu parte pe care nu prea o suport la machet, la asta cu firele. Că și dacă mi se... Nu, perfect. Na, perfect. Sunt la fel de îndemânatic ca un Dorel aici, sunt la fel de îndemânatic ca un Dorel Level Pro. Ce să zic aici, n-am dat, poți să zici treaba asta. Aici îți trebuie, cum ziceam înainte, cum ziceam la Aro, precizie de chirurg. Nu am dat precizie de chirurg. Bă, cum știți care treaba, că nu dau, știți care treaba băieți și fete? Nu dau seama dacă filmează sau nu trebuie astea, gen camerele. Ca să seama că vorbesc pe degeaba sau măcar e video corect aici. No. Dă că bag penseta. Că mă supără și nimeni că mă supără. Penseta de la Arway. Asta câte chestii nu face, ce face și ce nu face penseta de la Arway și mi s-a făcut și numele viitoare. Sau să bag după ce să facem noi, să montăm, dar nu merge partea de asta de ceva. Deci o să încărcăm o mică regulă aici, sau nu le fac regulă cât și treabă. Aha, și cu șuruburile apă, uite care scrie și apă pe ele. Ok. Bă, stai puțin că îmi fuge, nu e că îmi fuge treaba asta aici. Acum, cu mare grijă, fără să fim proști, nu că e bine cum se vede. Trebuie cumva să introducem coșa taman aici. Vai. Oricum pot să trag ca și treabă, nu știu ce trag. Bă, problema în următor, dacă fac o prostie și mie se firul, s-a dus la treabă, că n-am cum să conectez înapoi. Ba da, noi partea au pus unde am pus eu firul, dacă n-am avut eu cum să introduc firul. Aia e problema, da, aia. Aproape o oră, omule. Ia că și scociul, dar nu e important. Numărul 21. Da, și dacă și voi aveți Titanicul, cum ar veni, gen, dacă și voi aveți aceeași machetă ca și mine, Titanic hachete, probabil că sunteți
cu un număr mai în față, la 23. Eu am rămas la 22, cum a venit că eu iau la chioșc. Pentru ei o mică problemă, știi? S-ar putea să fac săptămâna viitoare un episod nou cu încă două numere, 23 și 24. Ok? Ok. Da, și de ce n-am postat de-a lungul timpului cu Titanic ăsta, de la primul număr până la ultimul, până acum? E bine, am vrut. Deci am avut un episod oficial, primul. Nu pilot, ci primul. Un carton. Nu e important. Vedem aici frumos. Le facem. Și ce să vezi? Mă bucur pentru prima dată că avem o parte destul de mare care să ajută. Deci avem aici Belle Époque. Belle Époque este un termen folosit pentru a descrie epoca de pace, prosperitate și progres care a existat în Europa în anii de înaintea primului război mondial. Pentru că Titanic a fost în 1912 și primul război mondial a fost în 1917, cred, 16-17, n-am de exact. Și mai bine data. În următorul 22 facem cablaje, iar cu geamuri, iar ne facem credigraf, facem cu cinematografe, cu din astea, cu metropolitan, bancnote. Ia seama, bă. Am făcut corect, uite, deci stați-vă, bă. La cine mare barosan, vezi ăștia. Lancion, from the grill, buffet. Bă, vă trece o mică comparație. Uite-ți o mică comparație de ce dacă se zic corect de capul meu neapărat. Deci, vedeți care e treaba așa asemănarea. Și asta am avut timp să puneți acum o pauză, să faceți un SS pentru a analiza treaba asta. Deci asta o punem aici în cutiu asta cu piese în plus, pentru că să-mi trebuiască, că așa am plătit mai de mult. Oricum, după episod, dacă o să am probleme cu nava în sine, o să trebuiască să rectific toată treaba asta. Adică rectifici. Adică după ce termin episodul, o să mai strâng câteva șuruburi, repar câteva lucruri și mai fac câteva operații speciale pentru remedierea problemelor apărute în timpul filmărilor. Bă, nu poți să ceri perfecțiunea într-un episod de gen, ok? Deși este primul episod și este, cred că printre cei mai lungi de pe acest canal, dacă nu, mă înșel eu, nu? Da. M-am pierdut cu firea că mi-am pierdut și ideea că asta îmi până de aici zici un lucru, dar ți-l pierzi la un moment dat, îți pierzi ideea la un moment dat. Mai că ne mișcăm destul de repede. Dacă nu mai avem stocare și ai problemă mare de editare, bun, aici avem iar un panou cu ia o să-mi dea să părți asta și îmi pare că trebuie a doua parte unde e glob, un glob. Ia să spun așa. Deci și ăsta, mă, baza și capacul pentru carcasa vinciului, vinci pentru ancore. Nu, eu așa tare. Deci în numărul 23 facem ancora. Eu așa tare. Ancora care, din câte am văzut, se poate retrage. Dacă vrei stai în apă, bun, scapi ancora. Dacă nu, dacă vrei să te miști, o retragi din apă. Titanicul pe prima pagină, partea 1. Și asta am văzut treaba asta la un YouTuber cu povestea în sine, care e faza cu Titanicul. Iar am dămigărit aici. Da, și am observat că, bă, YouTube-ul are un downfall foarte mare, vorbesc serios. Am avut, cred că,
de două ori tendința de a face un videoclip despre treaba asta cu Downfall. Cu YouTube Downfall. I-am primit LED-ul, bă. Ioi, ce am făcut, bă, ce am făcut să... Păi n-am cătat cablajul, să scot cablajul. Bă, deci... Bă, câte geamuri avem aici. Bă, ce-ai făcut, Gypsy? Ce-ai făcut, Gypsy? Luați placa imprimată cu ferestre și îndepărtați pe ferestre de rama 22 ciclu, așa unei cuți ascuțit de artizanat. Eu am băgat cu degețele și mă bine atâta. De la un mare grijă și tăiați pe o suprafață adecvată, cum ar fi un culturat finitere, fost o pilă fină sau un șmirghel. Când îndepărta orice bavură mică și unde au fost și mai multe fese sunt mici și dedicate, rugați pe suprafață liberă cu așa. Când le pui următoare pe suprastructura, începeți cu partea de tribord, ce alinează și marginea. Bă, noi nu avem pile. De fapt, nu avem o pilă pe aici. Adeziv avem, prosese că lucrez pe un fel de pilot aici, cum ar veni. Dar asta... Nu bun chat. Cam atât a fost cu filmarea pe ziua de astăzi, a durat foarte mult și eu sunt extrem de obosit aparent după a filmat. Și am făcut în numărul 20, 21 și 22. E bine, multe. Am vorbit despre foarte multe chestii. De la meniuri până la meniuri, timpul de pace și chiar și despre știri. Numărul următor, în 23, o să asamblăm baza și capacul pentru carcasa vinciului, vinci pentru ancorare și șuruburi. Adică un sistem mecanic prin care nava poate să își retragă sau să dea deploy pe engleză la ancoră. Cam atât am făcut, deci să terminăm, asta e partea istorică de revistă, ceea ce făceam și la Aro. Partea tehnică în filmator. A trebuit să-mi fac creierul praf. Deci am demontat structura de fum de la navă, de la coș. Am pus ramele de la geamuri pe ambele părți și pe partea asta sunt două lipsă, nu știu de ce. Ori am pierdut eu pe cea prin studio, deși n-are cum că le-am și numărat. Ori mai cumpăr un număr, ori mai cumpăr încă un 21 sau un 22, mai cumpăr încă un număr de genul ca să pot să asamblez, să termin toată treaba asta, să termin. Am montat coșul evident, partea electrică am pus-o și ea. Nu o să verific că nu mai am timp și bateria telefon. Dar pe spate vedeți că decât cablurile, cablajele, se vede, nu știu o să vă. Dar să vă pun ceva, o poză cu cablajele, da. Partea asta nu știu dacă trebuie fixată fix acum. Glasul, povestea engleză. Domul acesta, domul faimos de sticlă din film. Desigur că am montat și pe partea asta ramele de la geamuri, dar geamurile sunt fancy pentru că aici e partea de dining room. Și sigur astea sunt coșurile care le-am pus, care au fost puse două bentițe, una la fiecare coș pentru a susține într-adevăr firele ce urmează să fie montate aici. Partea bună este că pe, uite ce scrie 2K. Și 2K, deci să se completă cu acesta, partea de fum. Partea de fum este una separată față de cea electrică, ca să se știe. Și aici avem partea de navă foarte frumos montată. Am montat partea asta lateral din provă. Așa zic eu, provă. Nu sunt expert în chestii navale, dar voi deveni odată ce progresez cu Titanic. Și ca de final doresc să vă zic, așa este începutul unei călătorii legendare cu Titanic. Hachete, tras prin și Academia și schema. Începem cu asta.